Salutare tuturor! Măi, adevărul e că, ca să încep așa, să scrii o carte e un proces lung, complex și mai ales ai nevoie de foarte multe idei. Mamă, când îi văd eu pe ăștia zicând gata, mă apuc să scriu o carte, nu știu ce și fac aia și aia la altă. Nu, adevărul e că ai nevoie de foarte mult timp, de idei și așa mai departe. Dar, în momentul în care scrii o carte coreeană, apoi lansezi un serial turcesc după acea carte, Icerde, și apoi adaptezi serialul ăla turcesc la conceptul din România, mai exact din mafia românească, iese o nebunie. Așa a apărut serialul Clanul. Din nebunia asta s-a lansat povestea Clanul, un serial pe care eu l-am urmărit cu sufletul la gură, un serial pe care l-aș mai urmări oricând, dar nu asta e important. Dacă vă mai aduceți voi aminte, eu am spus la un moment dat că în momentul în care Tătuțu va ajunge la sezonul 3, o să deschid seria de rezumate la Clanul pe serialeromânești.ro, pe canal, pe unde mai vreți voi. Așa că iată-ne la primul episod din Clanul, un episod care ne duce cu efectiv mintea unde nu. Și cred că Lia Bognar și Angel Damian ar trebui să-și ia, nu știu, un premiu, ceva, pentru că au scris serialul ăsta atât de bine încât eu n-am cuvinte. Da, și celelalte seriale, Vlad, Groapa, cei trimiși sunt foarte mișto, dar mie mi-a plăcut foarte mult serialul ăsta și de asta s-a făcut serialul Tătuțu. A prins Clanul foarte mult și, na, știți cum e cu platforma Voio, ei aveau nevoie de bani, în fine. Primul moment al episodului și primul moment cheie, dacă e să mă întrebați pe mine, este acela în care absolvenții Academiei de Poliție, îndrumați de comisarul Emil Costoiu, vor să depună și ei, ca tot omul, jurământul, evident. Bun, doar că aici se întâmplă un lucru foarte interesant. Tudor Achim, interpretat de Denis Hanganu, nu este la depunerea jurământului. El este în baie și scoate un pistol pe care îl îndreaptă către comisarul Costoiu. Practic, el îl amenință cu moarte pe comisarul Costoiu și comisarul la rândul lui îi îndeamnă pe... Dar ce m-a frapat la scena asta este că mama lui era prezentă și a spus că poate să-i omoare, dar întâi să o împuște pe ea. Comisare Costoiu! Nu trageți! Ordon să nu tragă nimeni! Este prostia vieții tale ce faci acum, Tudore. Care viață? Că ai semnat o hârtie și mai terminat, domn comisar. Nu așa rezolvi, Tudore! Lasă pistolul jos. Nu vrem accidente, da? Nu vrem accidente! Și eu ce sunt, comisare? Un accident, nu? Unul pe care l-arunci afară după 3 ani de muncă! Ce cauți aici, mamă, să nu vii? Ilinca, ia-o de aici, duceți-vă acasă! Ce faci aici, Tudor? Ce-i asta? Ia-o de aici și plecați imediat, Ilinca! Hai, trage! De acasă, mamă! Trage, Tudore! După aia poți să-i împuși pe toți, dar întâi pe mine. Deci vă spun sincer că pe data de 19 septembrie 2022, când am văzut eu episodul ăsta, scena cu tanti Luminița m-a lăsat fără cuvinte. Știam așa din promo cam despre ce e vorba, știam că Tudor urmează să sară cu pistolul la comisarul Costoiu și așa mai departe, adică astea erau detalii cunoscute deja, dar scena cu tanti Luminița chiar m-a lăsat fără cuvinte, efectiv. O mamă care a pierdut foarte mult în viață și nu merita să pățească ce a pățit ea, adică avem în continuare povestea din trecut cu Pavel care dispare, răpit de ciomag, și Tudor la rândul lui e bântuit toată copilăria de chestia asta. Și cumva le înțelegem că, na, i-a dispărut fratele, doar nu o să zburde de bucurie. În continuare avem o secvență din trecut cu Tudor, Ilinca și tanti Luminița, cu câteva zile înainte de, cum îi zice, de ceremonie. Ideea este că, la scurt timp, Tudor este sunat de către comisarul Costoiu și rugat să vină la el în birou
doar că nu la școală, la Brigada de Combatere a Crimei Organizate. Apoi comisarul Costoiu îi spune că tatăl lui Tudor era omul lui Măcelaru și că din cauza asta Tudor urmează să fie exmatriculat pentru că Costoiu nu vrea să riște. Deci de asta este el exmatriculat și de asta a sărit cu pistolul la comisarul Costoiu. Acum discuția e un pic mai amplă, că pentru cine a văzut Icerde, se știe că ăsta e doar un plan făcut de ei doi ca să-l prindă pe Bebe, dar în clanul încă nu știm chestia asta. Îmi pare rău, băiatule. Nu pot să risc. Ești exmatriculat. Stați un pic, cum adică exmatriculat? Domn comisar, cum adică exmatriculat? Dar ce ați așteptat 3 ani ca să mă exmatriculați acum? Păi dacă e așa, de ce nu m-ați respins de la admitere? Bă, tu ce faci acum? Mă vezi pe mine să fac meseria sau ce? Dar ce ar trebui să fac? Să sar într-un picior de bucurie că mi-am pierdut 3 ani din viață? Să zic și mersi sau ce? Ai grijă la ton că nu ne batem pe burtă. Credeți-mă, am mare grijă la ton. Ok, vreau și eu să știu care e fapta pentru care sunt exmatriculat. Domn comisar, nu m-a întrebat nimeni cine vreau să fie taică meu, da? Doar am ales eu. Bă, tu să nu strigi la mine. Nu sunt omul nimănui și nu a cumpărat nimeni. Cu atât mai puțin Măcelaru. Pe de l-aș împârnaie pe viață să-l văd. Eu sunt aici ca să mă fac polițist. Și dacă o mai acuz o singură dată de mizerii de-astea. Mare noroc că suntem în birou, domn comisare. Că altfel, dacă eram în altă parte, dracu mă lua, a? Bă, tu cu crizele astea vrei să te faci polițist? Cu cine dracu ai dat examen psihologic? Că ești praf. Bine, domn comisar. Dar vezi că asta nu rămâne așa. Da, știu, o să-mi spuneți acum de ce n-ai mai lăsat în continuare, că era interesant, că nu știu ce. Dar, din păcate, YouTube-ul și Voio, platforma pe care eu o iubesc foarte mult, țin foarte mult așa, nu îmi permitea să las cadru, ca să zic secvența, ca să zic așa, așa că trebuia să fac ceva. Dar, uitați, ce s-a întâmplat acum cu Tudor ne arată că oricine am fi, nu putem să ne alegem părinții și că uneori greșelile lor trebuie reparate sau, cel puțin în cazul lui, așa este. Așa că el a fost exmatriculat și acum a făcut ce a făcut, asupra comisarului. A sărit cu pistolul la comisar și, sincer să fiu, cred că dacă aș fi fost în locul lui aș fi procedat la fel. Vă spuneam puțin mai devreme că la 3 ani Pavel, fratele lui Tudor, a dispărut. Ideea care e? Laurențiu Achim, tatăl lui Tudor, a fost arestat la un moment dat. Iar ca să fie sigur că nu va spune nimic despre el, Bebe Măcelaru l-a răpit pe Pavel și așa l-a făcut pe tatăl lui Tudor să tacă. Probabil că Laurențiu ar fi spus ceva la un moment dat și atunci ar fi fost destul de rău pentru el. Chestiile astea o să le aflăm în serialul Tătuțu în continuare, pentru că noi suntem la sezonul 3 din Tătuțu și cu siguranță încet vor ieși la iveală chestiile astea. Eu personal abia aștept să ajung la arestarea lui și așa, adică le-am văzut în clanul, dar aici sunt mult mai scurte, e cu totul și cu totul altceva. Așadar, Laurențiu este arestat, Pavel răpit, iar Tudor jură că o să facă dreptate. Și după cum vedeți, eu încerc să pun audio, că n-am cum altfel, din păcate, anumite secvențe, pentru că e bine să intri și în poveste. Chiar dacă vine cineva și îți face rezumat, că eu m-am uitat la youtuberi care făceau chestii din astea. E bine să existe și o secvență, două, ok, nu foarte detaliate, pentru că nu poți să pui chiar orice și atât de lungi, dar acolo cât de cât să fie. Eu nu știu, așa gândesc, ok, există chestia asta cu copyright-ul, nimic de zis,
dar na, nu avem ce face, trebuie să le scurtăm și într-un fel să le punem, ca să zic așa. În continuare îl avem în povestea noastră pe Bebe Măcelaru, acel măcelaru despre care am tot zis eu până acum, intră acum în poveste. Ideea care e? Ni se prezintă o secvență cu tătuțul care îl bagă cu capul în carne pe un datornic, domnul Marian mi se pare că îl chema, sper să nu greșesc, pentru că a întârziat cu plata. Secvența este foarte puternică și ne arată viața dură de interlop, ca să zic așa, deci, na. Bebe Măcelaru, dacă nu știți, s-a inspirat și din Icerde, dar în primul rând din Dresori de lei și de fraieri, cartea scrisă de Codin despre viața lui Nuțu Cămătaru. Bebe Măcelaru a fost, actorul George Mihaiț a fost acolo și l-a cunoscut pe Nuțu Cămătaru și așa a apărut clanul. Păi stai așa, domnul Marian, că cu șpaga e mai mult de dis. Nu la așa, domnul Bebe, te rog eu frumos. Adică spunem cu ce te-am supărat, pentru că nu există să nu ne înțelegem. Noi ne-am înțeles tot timpul. Nu... Păi nu ne înțelegem. Tu mă faci pe mine, domnul Marian. Domnul Bebe, nu știu ce ți-a zis, dar s-a făcut puțin luna asta. Au schimbat regulile la vamă, dar să-mi promit că luna viitoare... Te fac salam și te dispar de nu te mai găsește nimeni. Te dau feliat la bufet suedez, domnul Marian. Mircio, ai hârtia aia? Adevărul e că a fost epică faza cu te fac salam. Da, a fost epică, dar pe lângă amuzamentul pe care îl avem urmărindu-l pe Bebe Măcelaru, ne dăm seama că el e și foarte crud. Ok, are o familie pe care o să cunoaștem mai târziu și așa mai departe, dar el e foarte crud, foarte, foarte crud. Adică face niște chestii care îți cam dau fiori. Dacă nu ești obișnuit cu serialele de genul, îți dau fiori. În fine, continuând, după ce a făcut botezul, ca să zic așa, l-a pus pe acest domn Marian să-i cedeze firma lui. Deci, practic, l-a lăsat fără nimic pentru că a întârziat cu plata. Mari dobânzei nebebe, ce să zic. Sper să nu fiu vreodată nevoit să apelez la tine. Pentru că a îndrăznit să sară cu pistolul la comisarul Costoiu, Tudor este judecat și trimis la închisoare pentru 2 ani, așa că ajunge în celulă cu Pelicanu. Da, ce? Poate să spună oricine orice, mie îmi place personajul Pelicanu. Chiar îmi place. E un tiriplici, un om care n-a avut foarte mult noroc în viață și care face și el o combinație ca să îi meargă bine, ca să zic așa. Dar dincolo de chestia asta, cel puțin acum, îl simpatizează pe Tudor, pentru că Pelicanu și Laurențiu s-au avut bine și vedem asta chiar și în tătuțul. Îl simpatizează pe Tudor, vrea să-l ajute și îl lansează în clan. Cum se cunosc ei, imediat vă spun după ce, bineînțeles, vă arăt. E păcat să zici așa de taică-tu. Mai bine nu zici nimic decât să zici așa. Bre, nene, ești nevorbit sau ce? Îți pot clăța? N-auzi, mă, că mă știam cu tasul. Îți vine, dracii, două, exact ca lui tactul. Bă, nene, pe ce limbă vrei să zic că nu mă interesează jegul ăla? Ai venit, te-ai băgat în seamă, vezi că nu mi-arde, lasă-mă în durerea mea și dă-i drumul de aici. Bosulică, orice om îl deranjează impolite. Te riști cu șeful și mă cania spumele. Tu pe omoare de la îndragi de aici. Da, e prima zi pe cameră, ce vrei să cânte de bucurie? Da, căcată la pe el când te-a văzut cu pistolul. Îți dai seama, e terminat. Nici nu este din casă de frică. E comic rău. Stă liniștit acum că te-a văzut pe cameră. Da, atunci cred că l-a înțepat un pic infarctul când i-ai pus pistolul în față. Ce dragi ți-a venit pe el de... Am pierdut la șeptică pe pedepse. Are tupeu de bulangiu, șeful. Ăsta odată îl corectezi și după aia știe de respect. Trece mai repede și termenul și spune dacă mai dai o impresie cu un tovarăș. Eu sunt Pelică și ăsta e Iulică și ăștia e băieții mei. Șeful, îl iau? E prima zi pe cameră. Dacă se ia careva de viața ta, vezi și-mi zici. M-ai exmatriculat că n-aveam dosarul curat. Și că sunt omul lui Măcelaru, cum a fost și tata. Da, am vrut să bag un cartuș. Ai înțeles? Așadar și prin urmare, momeala lui Tudor a fost lansată. Pelicanul crede și se face tovarăș cu el. Aparent. Îmi place să spun aparent pentru că serialul ăsta are un mod de a te surprinde și atunci când ești sigur de ceva.
În continuare vine Vera la Tudor, trimisă de tătuțu. Am uitat să vă menționez că după ce tătuțu îi face ce îi face domnului Marian, că nu pot să mai zic o dată că o să se leagă praful de canal și de tot, vine la el la restaurant doamna Luminița, mama lui Tudor, alături de Ilinca. Și îi spune să facă tot posibilul să-l scoată pe Tudor din închisoare. Pentru că l-a băgat pe taică-su și chestii de genul. Se duce Vera la Tudor, iar Tudor îi spune că n-are nevoie de serviciile ei. Așa că Vera pleacă și cam asta e. Tudor iese din închisoare după puțin timp și merge cu Pelicanul la balastieră, unde apare și Gianni, un fost tovarăș de-a lui Pelicanu, care le întinde tuturor o cursă. Bagă vrăjeli din alea că vrea să vândă din ce mai are pe acolo pe la el, să-i vândă lui Pelicanu, mașini și așa mai departe. Pelicanu și Iulică cad în capcană, o aduc și pe Vera acolo, iar Tudor reușește să-i salveze din gloanțe pe toți, ca să zic așa, folosindu-se de o volă. Având în vedere că e un rezumat, eu nu o să tai tot ce înseamnă respirații, bâlbe și așa mai departe. Vreau să iasă curat. După ce are loc salvarea Verei, tătuțul vrea să-l cunoască și el pe Tudor și să-i mulțumească că a salvat-o pe Vera. Tudor intră ușor în clan. Credeam că semeni cu taică, dar n-ai nicio legătură. Mă bucur să aud, dar nu sunt mândru de ea. Dimpotrivă. Era sclav și a murit ca un sclav. Tu ești sclav? Dacă așa numești tu un om care n-a trădat, poate și eu sunt, dar nu sunt sclavul tău. Dar al cui? Al meu. Tata s-a trădat pe el, a trădat-o pe mama și a trădat familia. Dar nu l-a trădat pe măcelaru. Eu nu o să mă trădesc niciodată pe și nici pe mama. Nea bebe, să ții minte chestia asta pe care a zis-o Tudor acum, mai târziu. Mai vorbim noi. În continuare, Nea bebe îi propune lui Tudor să lucreze pentru el. Bineînțeles că momentan el nu acceptă. Și îl avem în poveste pe David Pribeagu. Apare Daviduțu, cum îi zic eu, și vrea și el să intre în brigada comisarului Costoiu. David este acceptat, bineînțeles îi se spune că de când cu cazul cu Tudor s-a instaurat o perioadă de probă de 6 luni, așa, și comisarul Costoiu spune să profite de aceste 6 luni și să demonstreze că merită să facă parte din echipa lui. Deci, practic, îl avem și pe David, îl avem și pe Tudor în clan, e tot ce trebuie. Și cum e viața asta, fraților? David are o altercație cu Ilinca, se împacă ulterior și ajunge să mănânce o ciorbă de perișoare la tanti Luminița la autoservire. Ni se aduce la cunoștință faptul că David a crescut pe străzi, sub aripa lui Ciomag, și apoi merge cu Costoiu la Voievodal, trece perioada de probă, ajunge la Voievodal unde tătuțul împreună cu oamenii lui îi rupeau degetele lui Gianni, tăiau degetele. Îmi pare rău, nu o să pot să pun așa ceva, presupun că știți cum e cu violența și așa mai departe, YouTube-ul. Doamne, am pronunțat de prea multe ori cuvântul YouTube, sper să nu fie o problemă. Bun, ajung acolo, Tudor ia fapta asupra lui și vreau să ascultați discuția dintre el și Costoiu, care nu poate fi rezumată pentru că e absolut senzațională. Toată lumea mâinile sus! Sună să trimită un echipaj. Comisarul Costoiu solicită un echipaj urgent la Voievodal. Localizare de pe telefonul ăsta. Ce faceți aici, Hachime? Măcelăriți oameni? Măcelăresc. Singular. Nici n-ai ieșit bine și te-ai apucat de treabă. Ia uite ce bine te potrivești cu ăștia. Mă bucur să aud. Înseamnă că de aici nu mă mai exmatriculez. Ai ajuns schingiuitorul lui Măcelaru, Tudore.
Ăsta da, șef de promoție. Faci niște conexiuni aiuritoare, domn șef. Domnul aici de față are la mine o datorie mai veche pe care tot omis să mi-o plătească. Întâmplarea a făcut să ne vedem aici. Și tu doar știi că eu mă enervez ușor. Deci, din punctul meu de vedere, Tudor e fenomenal și Costoiu joacă foarte bine, chiar îmi place. Dar Tudor e fenomenal, fenomenal, efectiv n-am ce să... În continuare, cei doi sunt arestați, Tudor și Gianni. Gianni păstrează legea tăcerii, nu declară nimic, iar episodul se termină cu Tudor care ajunge într-un loc și se întâlnește cu comisarul Costoiu, iar David ajunge și el într-un loc și se întâlnește cu Bebe Măcelaru. Și așa se termină, efectiv. Ăsta este finalul primului episod. Un episod de 2 ore și 5 minute, nu știu cât are rezumatul ăsta acum, să vă zic cât o să aibă, dar oricum mult mai scurt. Foarte interesant, foarte mișto serial, eu vă recomand în cazul în care nu l-ați văzut să-l vedeți și revin zilele următoare cu episodul 2. Cât un episod rezumat și așa mai departe. Îmi cer scuze pentru pauze, dar am o răceală foarte nasoală și vine de multe ori să tușesc, așa că trebuie să o fac, n-am de ales. Da, asta e. Dar, din punctul meu de vedere acum, ca să vă zic pe final, Clanul e un serial foarte reușit. La fel e și prequelul lui Tătuțu, la fel și Vlad, mai ales Vlad, e un serial foarte mișto, dar o să vorbim despre el cu altă ocazie. Eu vă las cu trailerul pentru următorul episod. Eu am fost Cornel, voi ați fost pe canalul meu sau pe serialeromanești.ro și noi ne vedem la următorul episod. Zi aici la tătuțul tău. Te-ai băgat înăuntru? Te-ai băgat în casa la dușman? M-am băgat, șeful. M-am băgat, tăticule. M-am băgat. Împreună am reușit să-i...